Limbile indo-europene sunt o familie de limbi vorbite ca limbi materne, de aproximativ jumătate din populația planetei, în special în Europa, nordul și sudul Asiei, cele două Americi și Australia, precum și pe arii însemnate din celelalte zone. Lingviștii estimează că există peste 400 de limbi și dialecte indo-europene. Numele de limbi indo-europene le-a fost atribuit pentru a reflecta răspândirea acestor limbi, în special în India și Europa, deși trebuie subliniat că nu toate etniile vorbesc o limbă indo-europeană, precum și faptul că limbile indo-europene se vorbesc și în alte părți ale globului. În cele ce urmează, prezentăm o schemă care nu este perfectă, dar este foarte sugestivă pentru multitudinea, evoluția și clasificarea limbilor indo-europene vorbite în Europa. Reprezentarea grafică nu conține limbile dispărute, dar nici limbile non-indo-europene. Aspecte ce privesc istoria lingvisticii indo-europene. În 1583, misionarul iezuit englez și savantul Konkani Thomas Stephens a scris o scrisoare unui cunoscut în care remarca asemănări între limbile indiene, greacă și latină. O altă relatare este cea făcută de Filippo Sassetti, un comerciant născut la Florența și care în 1540, călătorind în subcontinentul indian, a remarcat unele asemănări de cuvinte între sanscrită și italiană. Ipoteza înrudirii limbilor indo-europene a fost formulată prima dată în 1647 de învățatul olandez Marcus Zuerius van Boxhorn. Acesta a observat că o serie de limbi europene se aseamănă cu persana și a înaintat ideea că toate aceste limbi se înrudesc cu limba sciților. Această remarcă a rămas însă fără ecou în preocupările științifice ale vremii și a fost reluată în 1786 de filologul britanic Sir William Jones în lucrarea Limba sanscrită, unde observa asemănări între 4 dintre cele mai vechi limbi cunoscute în vremea lui: sanscrită, latina, greaca și persana. Limba comună din care s-au dezvoltat toate aceste limbi se numește limba proto-indo-europeană, care este o limbă teoretică, în sensul că tot ce se știe despre această limbă izvorăște din analiza limbilor moderne și a acelora dispărute. Locul geografic din care a apărut proto-indo-europeană este controversat, dar cel mai probabil pare să fi fost regiunea din jurul Mării Negre, în teritoriile actuale ale Armeniei, României și Ucrainei. Sirul de hărți prezintă ipoteza Kurgan privind apariția limbilor indo-europene, ipoteză care în prezent este cea mai acceptată de lingviști. Kurgan, cuvânt de origine turcă, înseamnă tumulus, o ridicătură de pământ și pietre deasupra unui mormânt. Teoria gorganelor propune ca patrie primordială Urheimat, ca teritoriu al vorbitorilor de limbi indo-europene, stepele nord-pontice de la Marea Caspică și pleacă de la premisa că în această zonă erau vorbite câteva dialecte ale limbii proto-indo-europene. Birute Maria Alseikaite Gimbutiene, fost profesor la Universitatea Vilnius din Lituania, unul dintre cei mai cunoscuți arheologi ai secolului 20, un pionier al științei arheomitologiei, creator de noi teorii, în cercetările sale științifice,
A acordat o mare atenție originii, apariției și dezvoltării popoarelor. În elaborarea teoriei originii Balticilor formulată de Ghimbuțiene, ea stabilește două teorii premergătoare. Teoria originii strămoșului indo-european, a cărei cultură a numit-o Kurganii, și o a doua teorie, originea și formarea Balticilor. Pentru început, să vedem la ce se referă prima teorie. Ipoteza kurgană, cunoscută și ca teoria kurganelor, este una dintre teoriile privind originile indo-europene, potrivit căreia oamenii aparțin unei culturi arheologice numită cultura kurganelor, localizată în stepa nord-pontică. Locuitorii acelor zone au fost cel mai probabil vorbitorii ai limbii proto-indo-europene. Termenul este derivat din cuvântul turco-tătar kurgan și corespund cuvintelor românești gorgan sau tumul, în latină tumulus, o movilă ridicată deasupra unui mormânt. Reprezentanții acestor culturi erau păstorii nomazi, care s-au răspândit de la începutul mileniului 3 înainte de Hristos, în întreaga stepă din nordul Mării Negre, din jurul Mării Caspice și în Europa de Est. Teoria gorganelor propune ca patrie primordială a vorbitorilor de limbi indo-europene, stepele nord-pontice și cele de la Marea Caspică, pleacând de la premisa că în această zonă erau vorbite câteva dialecte ale limbii proto-indo-europene. Harta migrațiilor indo-europene între aproximativ 4000 și 1000 de ani înainte de Hristos, după modelul Kurgan, indică faptul că migrația anatoliană s-a putut realiza fie prin traversarea Caucazului, fie a Balcanilor. Regiunea indicată cu culoarea mov corespunde patriei primordiale prezumtive, în germană Urheimat, culturile Samara și Srednji Stog. Regiunea indicată cu roșu corespunde ariei probabile de răspândire a populațiilor indo-europene cu 2500 de ani înainte de Hristos, iar cea de culoare portocalie indică probabila arie de răspândire înainte de anul 1000 înainte de Hristos. Mobilitatea culturii gorganelor a facilitat expansiunea ei în întreaga regiune prin cultura Lamnaia, care a fost o cultură târzie din epoca Cuprului până la începutul epocii bronzului din regiunea râurilor Bug, Nistru și Ural. Acestei culturi îi sunt atribuite domesticirea calului și mai târziu utilizarea carului primitiv. Prima evidență arheologică a domesticirii calului provine din Srednji Stog, din nordul Mării de Azov, Ucraina. Cel mai vechi car are aproximativ 2000 de ani înainte de Hristos și a fost descoperit în apropierea lacului Crivoi. Expansiunea ulterioară în afara stepelor a dus la apariția unor culturi hibride, cum ar fi cultura amforelor globulare spre vest. Aceste culturi hibride sunt la originea emigrării protogrecilor spre peninsula balcanică și a culturii nomade indo-iraniene spre est, în jurul anului 2500 înainte de Hristos. Pentru a înțelege cum cultura indo-europeană a ajuns la o asemenea importanță, trebuie să privim mult înapoi în timp. În preistorie târzie, valuri de indo-europeni au început să migreze în mai multe direcții de-a lungul continentului eurasiatic, înlocuind băștinașii și chiar alți coloniști indo-europeni care intraseră mai devreme într-o zonă. Savanții dezbat când au început exact aceste migrații masive. Unii spun că încă cu 8000 de ani înainte de Hristos, în timp ce alții spun că mult mai târziu, după anul 3000 înainte de Hristos, dar este clar că până în al treilea mileniu înainte de Hristos, indo-europenii erau în mișcare.
Pe măsură ce indo-europenii s-au stabilit în diferite zone ale lumii, au dezrădăcinat și au copleșit popoarele indigene, ceea ce a dus în mai multe cazuri la exterminarea unor culturi întregi. Grupurile indo-europene s-au mutat în India, de exemplu, unde au cucerit populația locală și au stabilit sistemul de castă, cu ei înșiși în frunte, desigur. De asemenea, un alt grup indo-european a invadat Italia și s-a stabilit acolo ca romani. Alții au devenit slavi în Europa Centrală și filistenii în Orientul apropiat. În fiecare caz, au provocat tulburări și schimbări sociale violente. Grecii oferă un bun exemplu al comportamentului tipic acestor cuceritori. Numai puțin de 3 valuri majore de indo-europeni au cuprins teritoriul actual al Greciei în al doilea mileniu înainte de Hristos, ultimul dintre aceștia fiind foarte feroce. E vorba de invazia doriană care a înlăturat cel puțin 2 grupuri anterioare de invadatori indo-europeni și au produs atât de mult haos încât urmat o epocă întunecată de mai multe sute de ani înainte de Hristos. Nu e de mirare, așadar, că pelazgii, un popor indigen pe teritoriul actualei Grecii, au fost eliminați, devenind un mister istoric. Pelazgii sunt descriși ca fiind negreci și au fost asociați cu diverse culturi preistorice din regiune. Când invadatorii brutali au început să se distrugă unul pe altul, culturile native nu au avut nicio șansă de supraviețuire, nici în propria lor epocă, nici în istorie.